Bună dimineața la Hoinar prin Delta, prieteni. Mergem la somn astăzi. Am oacă, încerc aici pe Dunăre. Apa s-a tulburat de câteva zile. Ăsta e motivul pentru care am schimbat strategia și nu mai dau la crap. O să încerc la Mocuță. Am 12 coropișnițe, erau vii, au mai rămas 10. Nu stau foarte mult, după care aș vrea să mă retrag la un mal, să mă relaxez undeva. Poate încerc și la Șalău, dacă prind niște obleți. Avem pe ordinea de zi, ca să zic așa, niște subiecte. A fost ziua rezervației. Nu mai vorbesc de subiectul care ține, probabil când o să vedeți filmarea, se va fi consumat o parte din... Se depune o moțiune de cenzură. Mai discutăm despre lucrurile astea, despre mesaje și alte teme pe care unii dintre voi le-ați abordat pe canalul de YouTube deltadunării.hoinar prin Delta. Mergem la pescuit, o să stau în ancoră și cu speranța că o să prind o moacă, mă aștept la o zi frumoasă. Haideți să plecăm. Fac primul lanseu. De ce? Pentru că mai am de schimbat niște cârlige. De acolo. N-am aruncat departe. Mi-am luat mustad și trebuie să schimb cârligele. Le schimb imediat la monturile de somn. În 5 minute fac 4 monturi. Revin. Niște rățuște domesticite de niște oameni. Așa e, dacă nu le mai vânezi, ele devin domestice, evident. M-am văzut în Germania, în Frankfurt, am Main. Cu rațele treceau pe lângă tine, chestii de astea de plastic, care nu mai au legătură cu natura, cu ce trebuie să fie, evident. Bine, am legat cârligele, nu știu dacă mi-a luat 3 minute. Am pus unele puțin mai mici, mustad, mărimea 3x0. Parcă așa le-am luat 3x0. Dau cu 2 plumbi de 80 și cu 2 de 100. Apa are 114 cota centimetri, vreo 24 de grade jumate, ceea ce înseamnă că e caldă încă. M-aș fi bucurat să mai rămână puțin tulbure, dar uite că n-a rămas. Și asta e și motivul pentru care s-a limpezit peste noapte. Așa s-a și tulburat de altfel tot peste noapte. Și am o ușoară nemulțumire pe chestia asta, că s-a limpezit.
N-am venit cu nimic de crap. Poate mergea și crapul, nu se știe. Pe mal acolo unde mă voi duce. Ei, totuși pescuiesc la somn și sper să vă arăt unul. Chiar și pe apa asta mai limpede așa. Cu mâncarea, ce să vă spun, că am un pachetel de acasă, o bucată de brânză și niște roșii, câteva roșii. Așa că dacă prind un pește, ajunge în tigaie. Mai jos de mine este toana pescarilor, pescarii comerciali. Bun. Încep să mai pun dintre coropișnițele astea. Ce coropișnițe mari mi-a dat Gabi. De la Gabi Bilencu le-am pe astea. Ia uite ce frumuseți. Bă. Stai așa. Unde te duci, dragă? Că trebuie să mergi la pescuit, îmi pare rău. Pun coropișnița anac, o înțep la mijlocul carapacei chitilinoase. Mă spăl un pic. Ăsta e avantajul la bărcile astea mici, că poți să ajungi la apă imediat și să te speli. Asta e montura mea, 80, plumbii de 80 să duc mai spre mal. Și cei de 100 puțin mai la larg, dar totuși o să încerc să țin linia pragului, aruncând una mai aproape, puțin mai departe și tot așa. Da? Bun. Așa că dacă nu prind ceva cu momeala asta, s-a cam terminat cu momeala mea și îmi rămâne singura variantă să prind obleți și să dau cu ei la ce-o fi, la biban, la somn, la șalău, la... Evident că nu o să prind obleți aici în mijlocul Dunării unde stau, trebuie să mă duc la mal undeva, la o rădăcină de salcie pe unde mai umblă ei. Am și prima trăsătură pe lanseta dinspre larg. Pare că e o mocuță pe acolo, dar... Ia uite. Da, e clar mocuță. Simt cum... Am și înțepat. Simt cum... Am simțit la mână cum ciupea. Da, e o moacă. Dacă mai rămân resturi de coropișnițe, nu le arunc, le folosesc eventual să se zbate, să mai fac un cârlig. Vine elicopter așa, cu coada țeapănă, o mocuță pe care o voi elibera, bineînțeles. Stai, dragă. Aveam cleștele pregătit, dar nu-l mai găsesc, evident că... Da, nu știu dacă mai trăiește, mi-a înghițit și coropișnița și cârligul până în stomac. Asta e o mocuță astăzi. Până vedem ce se mai întâmplă, o să vă citesc câteva mesaje, dar înainte de aceasta, cum v-am spus, să văd dacă mai e microfon.
Înainte de aceasta o să vă spun că am participat pe data de 1 septembrie, cu ocazia Zilei Rezervației Biosferei Delta Dunării, e stabilită prin hotărâre de guvern pe 1 septembrie. Am participat la invitația, evident din partea presei, la invitația RBDD, la o întâlnire ce a avut loc în satul Pescăresc din Tulcea. Am pus și un material video, unii dintre dumneavoastră l-ați văzut. Îl găsiți pe canalul nostru de YouTube, deltadunării.hoinar prin Delta, dar uitați-vă pe playlistul Delta Dunării News și vedeți o parte din interviul acordat de Atena Adriana Groza, guvernatorul USR Plus, care nu știm cât mai stă în funcție, pentru că azi noapte s-a depus moțiunea de cenzură împotriva guvernului Câțu de către USR și AUR. Da, e o asociere ciudată, dar în politică se mai întâmplă. USR-ul n-a mai rezistat probabil Câțu, după cum știți, vuiește presa, l-a dat afară pe ministrul Justiției pentru că a refuzat, mă rog, sunt două motive, pentru că a refuzat să semneze PNDL 3. Parcă e mai bine așa. A refuzat să avizeze, de fapt, PNDL 3, care este Programul Național de Dezvoltare Locală, program inițiat de PSD, cu căruia i s-au urcat niște bani, că trebuie să le dea la primari, să facă și ceva în comună pe acolo, ca să iasă primari. Dacă nu ies primar, nu mai iese primarul, celula de bază a partidului. E logic că dacă acesta contabilizează voturi la nivel de comună, de unitate administrativă, atunci e clar că o parte bună parte, cea mai mare parte din voturile respective se duc și pe partid la alegerile generale. Din motivul ăsta, dar dacă nu faci nimic, nu te mai votează lumea, nu mai ești primar. Adică cum să faci fără bani? Că nu există să faci fără bani și ăsta e motivul pentru care fiecare încearcă să își ademenească cu borcanul de miere primarii. Nu vă mai spun că la PNL, de altfel știți că la PNL sunt și alegeri în perioada următoare și la USR, și Câțu a încercat cu chestia asta, cu PNDL 3, program pe care l-a blamat în campania electorală, atât PNL-ul cât și USR-ul. Domne, sunt bani necontrolați, fură ăia banii pe acolo, și uite că nu-i mai fură pe PNL, deși arată exact la fel ca cel al PSD-ului, fără criterii de atribuire, fără control pe banii aia. Controlul face Curtea de Conturi, evident, dar nu are cum să facă la nivel național să urmărească banii ăștia, 10 miliarde de euro. Da, e aproape imposibil. Și dădeau exemple cu asfalt pus peste noroi și chestii de astea, peste pământ direct, iar trage. Iar o ciupitură de moacă. Dar nici nu mai las acum să mănânce coropișnița dacă e așa, pentru că nu mai am și va trebui să plec imediat de la pescuit. Este ora 8, începe nebunia pe Dunăre, trec vapoare mari, mici, șalupițe, șalupe, e sâmbătă și începe forfotul. Da, vă spuneam de Câțu și de PNDL 3. Drept urmare, nu știu ce le-a promis alor lui, primarilor, să-l voteze, să nu-l voteze. I-a dat drumul la pe PNDL-ul ăsta 3 pe viteză, Angel Saligny se numește de fapt. I-au găsit și o denumire de asta pompoasă. Iar ministrul Justiției Stelian Ion n-a vrut să semneze respectiva. Am dat dintr-una într-alta de la rezervații la... Da, ăsta e subiectul și tema zilei, nu mă pot abține să nu vă povestesc despre ea. Filtrat așa prin prisma mea de jurnalist, să zicem. Drept urmare,
îl da afară pe ministrul Stelian Ion, ministrul Justiției, care trebuia să avizeze proiectul ăsta. A fost ședință de... vrea să îl promoveze prin ordonanță de urgență, a fost ședință de guvern. Sunt acolo niște inadvertențe cu i-a trimis, nu i-a trimis, în fine, nu s-a avizat. Sunt două ministere care trebuie să avizeze obligatoriu, al căror aviz este obligatoriu pentru tot ce se întâmplă în guvern, și anume Ministerul Justiției pentru legalitate și Ministerul de Finanțe. Ei, n-a obținut, și ce a zis Mușchiuleț Câțu, l-a dat afară imediat. Bă, eu sunt mic și al dracu, am zvâc, am nervi, le arăt la ai mei că eu sunt miezul pepenului lui. Mă gândeam cum se zice în engleză, watermelon, așa. Eu sunt the middle of the watermelon. Câțu. Și a decis să i-am mai dat afară un ministru, l-am mai dat pe ăla, pe Voiculescu de la Sănătate. USR-ul n-a zis nimic, atunci a înghițit gălușca, dar acum li s-a umplut paharul că nu mai merge. N-au reușit să facă nimic din ce au propus, peste tot bețe în roate. Și atunci chiar că n-au mai rezistat și au zis, dom'le, noi n-am venit aici să-ți bagi tu joc de noi și uite așa, depunem moțiune de... Nu contează cu PSD, cu AUR, nu contează, dar nu vrem să te mai vedem, că ești... E adevărat că și Câțu, din punctul meu de vedere, n-a avut abilitatea politică să simtă. Acolo se umblă la acord fin, nu merge așa cu sabia și ai tăia și ești într-o coaliție fragilă de guvernare, stai pe o majoritate alunecoasă parlamentară, nu poți să... nu ești beton acolo. Dar uite că l-a dat afară cu tupeu, tocmai prin prisma alegerilor. Mai este un motiv, pentru că Stelian Ion începuse procedura de recrutare, de concurs pentru posturile de șef la DNA și DICOT și niște parchete, nu mai știu. Asta probabil că l-a deranjat și pe domnul președinte Iohannis. Și atunci, după o discuție cu băia, dă-l bă pe afară, pe ăla oprim noi concursurile să vedem ce face ăla, nu cumva pune niște oameni drepți, viteji, bravi sau pailor pe posturile alea importante pentru noi, adică știm după Codruța Chiove și acum suflăm și în iaurt. Și ăsta, de fapt, cred că a fost motivul principal, că aia cu PNDL-ul putea să mai aștepte câteva zile să se discute, dar ce se întâmplă după aia? Îl pune pe Bode de la internet, domnul Bode, care are o meclă așa de pecerist, așa îmi spune că e, nu-i departe de Ciordaș, după cum arată. Și ăsta zice, domne, în calitate de ministru interimar, eu nu pot să nu mai continui procesele și, de exemplu, am oprit concursurile la DNA și DICOT. Cum adică le-ai oprit? Băi, nene, nu să... băi, ministrelule, băi, cine te-a învățat, mă? Bă, ăstea nu se opresc, bă, că devin opozabile din momentul publicării tuturor. Poate să te dea în judecată, dar ești cam pe lângă abuz în funcție, pe lângă zona penală. Cum adică le-ai oprit tu? Ăla s-a declanșat instituțional o procedură legală și trebuie să meargă până la capăt. Că se prezintă unul, că ia, că nu ia, e altceva, dar nu poți să le oprești. Pentru că te dau ăia în judecată, te dă oricare din țara asta în judecată. Îți face și plângere la DNA. Da? Deci nu, și cu justificarea că știți, eu sunt interimar și e cam mare căciul asta pentru un interimar. Nu merge așa, domnul ministru. Chiar că nu, domnul Bode. De unde te-au găsit și pe tine, Volgogule? La interne. Păi râd aia de la interne de tine, cred că se strică de dimineața până seara. Ce drac, tu arăți a ministru? Hai, lăsați. Și vine cu explicația asta de 2 bani puierilă. Explicație cu care deodată s-au limpezit toate lucrurile cu DNA-ul și DICOT. Deci asta era al doilea sau primul mare pariu cu demiterea lui Stelian Ion. Bun, urmează, s-a depus moțiunea de cenzură, o să vedem ce urmează, trece, nu trece. Cert este că România e uitată de alegerile celor două partide, de alegerile interne.
La guvern nu se întâmplă nimic, m-am tot uitat pe monitoarele alea oficiale, nimic din reformele alea promise, reformă electorală, reformă pe sistemul sanitar, reformă pe învățământ, reformă pe administrație, nimic, pauză. Reformă cu SIJU, cu secția specială, mă rog, hai să o pune și UDMR-ul, dar și o parte bună din PNL, PSD-ul și cu AUR nu mai vorbim. Iar USR Plus au promis lucrurile astea în campania electorală și cel puțin declarativ au susținut că, da, eu cred că și-au dat seama că nu mai pot continua cu micul Câțu care trage de fiare așa și devine în fiecare zi din ce în ce mai forțos și mai orgolios, neștiind și neavând abilitatea unui om politic care să aducă lumea la masă la discuții pe temele importante ale României. Gazul a crescut cu 345%, cu 100%, au venit facturile de gaz scumpite, energia la fel. Cum adică gazul? Păi dar noi, platforma Mării Negre e plină de gaz. Noi exportăm gaz cu un preț și importăm de la ruși cu un preț mai mare. Ce fel de țară e asta? Deci este clar că toate alimentele se vor scumpi, iar previziunile sunt că se vor scumpi cu 20-25% alimentele de bază, dar și restul de bunuri. Unde ajungem? Păi România nu-și permite așa ceva. La noi nivelul de trai e mult sub o limită decentă. Deși în Constituție se spune că statul român trebuie să asigure un trai decent cetățenilor săi. Și care e ăla? Că nu-l vedem, dar 30 de ani. Constituția s-a votat în 92. La anul să fac 30 de ani. Și iată-ne aici cu toată povestea despre ce se întâmplă în Românica. Nu mai vorbesc de criza medicamentelor, toate vin bulul cu una peste alta. Nu s-a luat nicio măsură în administrație. Depolitizare, ce depolitizare? Dar asta ca o mare paranteză a ceea ce vreau să vă spun. În materialul pe care l-am scris cu doamna guvernator pe ziar, am și scris acolo că s-ar putea să fie cel mai scurt mandat de guvernator din istoria, mai puțin de 2 luni, din istoria rezervației biosferei Delta Dunării. Pentru că azi noapte Câțu a declarat că nu pleacă nimeni până nu se dau ordinele de revocare a tuturor membrilor USR numiți în funcții publice, prefecți, subprefecți, ce o mai fie ei pe acolo, directori, mirectori, agenții și așa mai departe, miniștri, subsecretari de stat, și cazul guvernatorului rezervației Atena Groza, pentru că ea a fost propusă de USR Plus acolo și este pe mandatul USR Plus, în numele USR Plus la... Da, doamna guvernator a avut un discurs, ce să spun, după o lună de zile, o viziune, așa, a conturat o viziune, mi-a plăcut de dumneavoastră până la un punct, pentru că și aici trebuie să fii destul de ferm. Nu știu, o să încerci cu binișorul. Eu îi spun în start, cu binișorul nu merge, pentru că fiecare ține cu dinții de bucata aia lui de cârpă de-n față, ca niște căței de aia, așa trag fiecare dintr-un colț într-altul. Ăla că e cu pescuitul, ăla că e cu turismul, ăla că e cu poluarea, ăla că e cu agricultura, ăla că e cu dracu să le ia cu ce mai e. Și toți stau așa cu dinții, cu fălcuțele încleștate de Delta Dunării, așa, și mârie unul la altul. Deci nu o să îi împași pe ea niciodată, nici dacă le torni o găleată de apă în cap. Ei sunt obișnuiți pe aici, pe delta, cu apa și cu altceva, nu o să-i împaci. Populația locală, sigur că a rămas cu tradiția că ea are drepturi aici. Drepturile ei sunt recunoscute și garantate prin legea 82, pe care, apropo, doamna guvernator avea în intenție să o modifice, iar trage, ciupește un pic acolo de coropiniță, dar cred că e plătică după jocul vârfului, așa foarte tremurat. Nu e ca somnul.
Am aflat noutăți despre planul de management, ăla de 8.700.000 de euro de care v-am spus. De fapt, ce planul ăsta de management? Să fac niște studii, le-a dat pe la institutele astea pe la Constanța, Tulcea, Galați, Brăila, de cercetări în pești și în biodiversitate, le-a dat să facă niște studii, să ia și ei acolo, să mănânce și gura lor niște bani europeni. Bă, și ce relevanță au studiile alea și cum, da, ei să fac niște studii științifice, au măsurat 7 vidre, 4 fluturi, mai sunt și niște chestii socioeconomice, domne, primăria, cum ziceau, primăria de la Niculițel câte firme are în domeniu și și care e cifra de afaceri și chestii de astea, e bine de știu, dar le puteți lua de la INS fără discuții și chestiile astea, fără să vă mai chinuiți, să mai sunați pe la primărie, care oricum nu are o bază de date, aia să aerien cu totul. Zici că le-a căzut bomba atomică în cap. Ce să mai... Din 3287 de comune din UAT-uri câte are, nu știu dacă sunt vreo 200 cu primari care să știe pe ce planetă sunt. Restul, tractor. Asta e democrația, așa funcționează. De asta și reforma administrativ-teritorială e imperios să se facă, pentru că nu se mai poate așa. Cum adică? S-a inventat internetul, nu mai mergem cu porumbei, călare, acum să transmit datele ușor, nu-ți mai trebuie primar acolo la cătunul din... Chiar nu-ți trebuie. Da? Ei bine, am aflat cu planul ăsta de management, ulterior, mă rog, în timpul conferinței de presă, doamna guvernator a specificat că, mă rog, e un document important și dacă e prost, se guvernează prost. Adică dacă planul de management e prost ca ăsta, pe care îl avem, se guvernează prost. E clar că dacă înveți ceva prost, așa transmiți mai departe. Prostia așa se transmite dacă înveți prostii. Așa e și cu planul de management. E limpede că logica doamnei guvernator stă în picioare. Dacă e prost, guvernezi prost. Dacă guvernezi după el, evident. Deci asta a fost, probabil că asta e și cu Nurca, de asta s-a oferit să-mi răspundă la întrebarea după proiectul ăla cu Salvați Nurca din Delta. Ce Salvați Nurca, bă? Terminați cu glumele, alte 8 milioane și ceva de euro. Probabil că 90% din ele sunt salarii. Hai că luăm bani de la Uniunea Europeană să facem același cingo, aceleași studii, aceleași cercetări științifice pe care toată lumea le prezintă cu mândrie, dar păi degeaba le avem, că nu înțelegi ce cercetare științifică, bă. Întreabă-i pe localnici, bă, ați mai văzut urs? Nu! Bă, nu mai e urs în Delta Dunării. Ce tăta cercetare? Bine, între timp vă mai jucați, că de-aia aveți salarii. Că am mai aflat una bună cu rezervația. Am întrebat și eu dacă s-a luat vreodată vreo probă de sol în Delta Dunării, că au laborator de ăsta, făcut pe fonduri. Și am aflat cu stupefacție că n-a funcționat niciodată. Adică cu o navă de asta care trebuie să ducă cu personal, să facă acolo experimente de laborator, să ia probe de sol, să vadă ce cum. Deci n-a funcționat niciodată. Păi unde suntem? Ce fel de rezervație a biosferei Delta Dunării? Cum vreți voi să poziți asta dacă voi nu luați analize de apă și de sol? Cum vă dați seama de parametrii aia? Chiar că nu știu cum. Cum naiba faceți? Aveți ghicitori pe acolo, de ăstea, de mama Omida din Gașcă, care vă spune ce cum. Că una e să numeri niște câini de ea galbeni și acali și alta e să iei într-adevăr o analiză de apă și să o vezi vero, că aia e, că știi sigur că ai o certitudine, o veridicitate, da, pe analiza aia sau pe una de sol. Dar nu mai merge cu păcăleala, vezi că e cam atâtea găini și atâtea nu știu ce. Da, deci lucrurile se schimbă mult. Mai departe s-a vorbit acolo, sigur, într-un cadru destul de elegant, da, scorțos, rigid,
Lumea se uita cu suspiciune unul la altul, bă, ăla e de-a meu, e de la USR, nu e de la USR, ăia de pe la Consiliul Județean au venit, că-s de la PSD, ăia de la... și uite așa. Da. De la asociațiile Iubim Delta să moară mama n-au venit niciunul. Ce să mai zic? Da, chestie politică, evident, să nu credeți că a fost alt motiv. La final am gustat așa din niște preparate tradiționale, am mâncat o chifteluță făcută cu autogenul stil românește, turistic așa, dă-o bă la repede înainte, o ciorbă acolo de perișoare de pește, din aceleași perișoare, că unele le-a prăjit și altele le-a pus în ciorbă. Pentru că am oarecare simțuri de-astea culinare, mi-am dat seama că despre asta e vorba. Și am mai mâncat bun o saramură de crap, bunicică, cu o măliguță așa, aia chiar mi-a plăcut, a fost bună. Am gustat un pic dintr-o burtă de crap foarte bună. Din crapul ăla, cumpărat evident de la pescarii comerciali, că ce să facă rezervația. Mă rog, a fost o firmă care a organizat toate chestiile astea, nu, evident că nu s-a preocupat instituția în sine de fugit după pești și după... Nici nu poate și nici nu are cum să plătească așa ceva. Bine. Uite, așa facem toată ziua în ancoră. Trage, trage! La prima dinspre mal. A fost o ciupitură ceva. E aruncată pe la vreo 2 metri aici, pe lângă mine. Da, în următoarele ore tot așa va fi, sus, jos, stânga, dreapta, bum, pang, trosc, posc. Să vă citesc câteva mesaje pentru materialul de data trecută. Câteva au fost foarte multe și ia să vedem dacă reușesc să văd câteva. O să sărim peste cele pe materialul cu guvernatorul și mă rezum numai la Hoinar prin Delta, nu și la materialul Delta Dunării News. Cineva îmi spune, Popescu Gabriel, că sunt hoți pe maluri și atenție la locurile de campare. E adevărat, atenție că suntem în România. Nu că ăia nu fură, dar la noi se fură mai mult, de oriunde și oricum. Iar tragem, face semne Elena. Bănuiesc că tot vreo mucuță trebuie să fie. S-au trezit și niște câini în spatele meu de la o fermă de aici. Da, multe sunt mesajele și pe interviul doamnei guvernator, doamnei Groza. Mă întreabă Lucian Boslică dacă folosesc montură, trebuie să-mi pun ochelarii. Da, dar nu mai văd să citesc, n-am cum. Dacă folosesc montură elicopter sau cu plumb pierdut. Este o... Da, bună întrebare. Este o montură elicopter cu plumb pierdut. Montura mea elicopter pe agrafa aceea rapidă culisează. Nu este fixă, cum vă așteptați, culisează și ea și cu plumbul pierdut. Așa pescuiesc la crap, cu montura aceea.
Daniel Sonea, toți peștii sunt valoroși, așa este, așa cred și eu că toți sunt valoroși și le putem găsi și în trebuințare economică. Sigur, unii cu impact mai mare și e limpede că nu toți prezintă aceeași atractivitate de piață, e clar, așa ca și noi. Gabriel Mihalache se distrează cu pescuitul la oblet, a auzit așa pe fundal niște glume, cum că nu pescuiesc la oblet, că nu văd vârful la lansetă și așa mai departe. Probabil nu mai știu dacă într-adevăr trebuie să mă uit pe... Da, nu mai am timp. Filmul îl văd o singură dată și apoi nu mai văd, evident că ce rost are. Felicitări Albert Ungureanu, mulțumesc. Să mai trecem de doamna guvernator. Doamna guvernator, are multe comentarii și doamna guvernator aici. Frumoasă locație. Darius Fărău, vă salut, apreciez din ce faceți și îmi place că le mai dați peste nas autorităților. Le dau peste nas, le dau oricum, ei fac ce vor. După cum știți. Braconajul, îmi zice Dorin Z, că e o problemă. Vă salut cu respect. Nicolae Ilie. Locuitorii trebuie sprijiniți, categoric că trebuie sprijiniți. Dar trebuie să înțelegem cu toții că trebuie să participăm la reconstrucția deltei Dunării, pentru că altfel nu o să o mai avem. Cu mic, cu mare, locuitori sau nu, turiști sau ce ori mai fi. Da, am o mocuță, mi-atrage Elena atenția. Se formează și niște valuri mai ciudate. Sper să nu mi se rupă ancora. Ai grijă, tocmai de asta am spus. Claudiu Radu, salut Claudiu, frumoasă partidă, încearcă balistol antițânțarie, n-am mai încercat, mi-am luat tot un țucu, am găsit la un magazin, e mai la naiba așa, nu e aproape de mine în Tulcea, noroc că nu-i mare, și am găsit la un magazin niște chestii de astea. Mulțumim Daniel Ieremia pentru mulțumesc de asemenea, sănătate, spor la treabă. Ședi Joseph, sper să fi pronunțat corect pentru că nu sunt familiarizat cu numele ungurești sau nemțești. Salut Joseph, asta e mai ușor de zis un pic. Vili Balint, felicitări, super absolut, tot capturi și delicatese, fără cuvinte. Mulțumesc Vili, mulțumesc. Prindem, mâncăm, nu prindem, cură de slăbire, Toma Caragiu, cam așa e și la mine. Așa ne-am învățat de N ani de zile. Sobibor, bravo. Mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc. Cristi Voinea. Ovidiu Radu, nașul meu de nume, salut Ovi. George Ene, super materiale. O partidă de pescuit la clong mai lipsește, nu pescuiesc la clong, George, nu mă atrage pescuitul ăsta, ba chiar îl contest pe undeva. Super material Ioana Dia, scoicile acelea cred că au fost demențiale, au fost un pic cam tari, că asta e scoica de Dunăre, dar trebuie să dacă le scapi un pic, dar totuși trebuie gătite. Acolo e mare atenție cu ele. Dragoșa Ioanei, frumos, mă bucur că mai e crap în Dunăre, mai e, cât nu mai e, nu mai e. Deocamdată mai prindem câte unul. Radu Steleanu, mulțumim că aduceți delta la noi acasă. Foarte simplistă montura, da, e adevărat, dau cu monturi simpliste care se pot face repede, fără să mă chinui în barcă, să stau cu... De altfel toți pescuim așa cu monturi de-astea, fără multe cauciucuri de-astea, fără brizuri și accesorii, fără multe legături de exemplu, dacă mă duc în baltă și stau mai multe zile și pescuiesc la crap, nu mai am nimic decât cârligul legat de linia principală, pe care e un plumb cu lisant cu 2 opritoare de plumb, atât. Pentru că știu că mă omesc pe patul meu de porumb acolo, nu mai trebuie să mai dau cu momitor.
Sau chiar dacă dau cu momitor, las momitorul culisant. Deci leg cârligul pe firul lansetei, tai, dacă stau mai multe zile, tai agrafa pe care o folosesc aici în mod obișnuit ca să strâng lansete, acolo nu le strâng, le las așa. La pensiune unde mă duc, sau pe la localnici, le las nestrânse, evident, nu stau toată ziua, bună ziua, pune lanseta, desfă lanseta și așa mai departe. Da? Deci le las în poziția aia, după care ăsta e motivul pentru care leg, fac o singură linie. Poți să prinzi și crab mare. Ai șanse acolo prin baltă. Dan Gabi Mucenicu, unul dintre cele mai frumoase șiuri, mă lau și eu aici, de pescuit la noi. Mulțumim Gabi, Dan Gabi. Voi cu Adi Nicolae, bravo, foarte frumos, mulțumim Nicule. Ioni Rimia, paste, da, mai gătim și cu paste, ce să faci, ca la baltă, gătești cu ceai. Apropo, unul dintre amicii canalului, Doamne, nu te mai plângi atâta că n-ai cai. Doamne, nu mă plâng, chiar nu mă plâng. Asta e și un demers artistic așa, mai facem puțin teatru, evident că doar nu suntem la școală și adică nu trebuie înțeles, dacă Rambo i-a omorât pe aia vreo 4.000, 6.000, să nu crezi că au murit toți. Mai fi scăpat vreunul. Așa și cu că n-am, că evident că n-am, că de obicei plec cu ce am în barcă și cu asta e, ce am, cu aia mă descurc, aia, că, până la urmă și asta e spiritul emisiunii, să te descurci cu ce ai, să faci oarecare economie, nu risipă, nu, ideea nu e să facem risipă, ideea e să ne mulțumim cu cât ne trebuie, să nu exagerăm. Asta e, de fapt, și o altă idee a emisiunii astea. Oh, iar am sărit. Sunt zeci de mesaje. Am ajuns. Ferențiano și-a încercat scoici. Nu știu dacă le-a nimerit. Dacă e bună scoica de Dunăre, mă întreabă Ianuș. Da, e bună, dar mare atenție la gătit, că e complicat cu gătitul, se mănâncă numai mușchiul ăla alb, noi mai mâncăm cu totul, dar scoatem stomacul, e o întreagă... Și acum fiecare e pe riscul lui cu chestiile astea, că te poți și îmbolnăvi dacă nu-ți gătite bine, mare atenție. Și chiar dacă-ți gătite bine. Super tare, Stoian Mihai, mulțumesc Mihai. Danit Z, pe că niște sfaturi de la Elena pentru a prinde obleți, biban. V-am mai spus, bibanul, Elena e lângă mine, obletele se prinde cu bucată de aia de pâine sau cu un viermuș și bibanul se prinde la îmbucătură sau cu râmă neagră, cu ce mai dăm la... Da, acum n-am nici una, n-am nici alta. Am niște pâine veche de acasă, poate reușesc să prind așa. A tras odată la cea de-a doua dinspre mal, în prim planul camerei de fapt. Și da, e plătică de asta, mi-a mâncat pescuiesc la 8 metri, de ce? De ce așa? Am stat o oră jumate, aproape două, am plecat de acolo pentru că deja au început să circule bărcile, nu mai pot să reziști aici. O să încerc mai jos de canalul 36, unde sper să fie puțin mai multă liniște. Ăsta e un aspect. Al doilea e că pe lansetele mele, de la geamandura aceea, cum ați văzut-o, baliză, pescarii aruncă plase și dau plauca de acolo, toana, de fapt. Da, deci de acolo începe și era chiar pe ce să mai prinzi, cu niște lanțuri atârnate de o setcă, unul dă pe sus, altul pe jos. Schimbăm locul. Schimbăm și norocul.
câteva coropinițe și aș vrea să mai încerc cu ele. Ce frumos e, caută mâncare, a scăzut apa și caută broscuțe, insecte, șerpișori. Am avut o trăsătură aici. Numai ce am schimbat locul. Bine, hai. N-am nimic de mâncare, nu mai întreba. Hai. O mocuță s-a învrednicit, dar s-a agățat de ceva. Ce se întâmplă că nu se mai zbate. Ar trebui să ieșim mai pe larg cu ancora. Văd că a venit pe larg. M-am mai dus 2 metri spre larg, de la 8 la 10. Și încerc și aici, numai în Coropișnițe, e ultima afacere. Am crezut că pot să vă arăt o piesă mai frumoasă, merg mai la larg. Asta era ideea. Pentru că având puține Coropișnițe, nu îmi permit să o mai toace mocuța aia la mal. Sau rac, sau plăticuța, chiar și la 8 metri. Ăsta e motivul pentru care trage. Da, e acolo tot o mocuță sau cine știe, poate chiar un rac. Dar la adâncimea asta... Bine, totuși că am plecat din nebunia aceea de acolo, de la Dumnezeule, de până în canalul 36. Toată lumea trece pe acolo. Aici e altceva, sunt valuri din când în când, dar poți să mai stai în ancoră. Acolo era infernal să stai. Pe o Dunăre îngustă și cu toate bărcile alea turistice pe tine. Două moace, o pungă de pâine din făină albă de grâu feliată, așa, și puteam să mai stau încă 2 zile cu ea pe cârlig acolo.
Am mai prins o cracă de salcie, e de la sine înțeles, mai vine câte o șalupă mare, mai cade din copac, se duce la fund, era verde. Apa scade și iese alga din baltă, e multă algă pe fire, verdeață. Când s-a tulburat, când s-a limpezit, ce vreau să vă mai arăt, într-o zonă pe care o credeam destul de safety, ca să zic așa, curată, pentru că mă asigur, vin aici de foarte mulți ani și mă asigur că e oarecum, pentru că intru în apă și mă mai bălăcesc așa și mă asigur că e oarecum curățată zona. La ieșire am călcat în chestia asta, bine că nu m-am rănit, mi-a fugit piciorul pe sticla asta și când am ridicat-o din nămol, am găsit o sticlă spartă de... Povestea merge mai departe, nu știu a cui e logo-ul ăsta. Ok, asta e povestea care merge mai departe în Delta Dunării, dragi prieteni, așa merge mai departe. Nu neapărat că povestea asta, toate poveștile merg cu chestii de astea și cu pungi de plastic și cu toate trăznăile pe care le aruncăm și alterăm mediul fără să fim conștienți că de fapt ne facem nouă rău. Da, pe termen lung distrugem încet, încet tot ce ne înconjoară. Dar trebuie să avem grijă de Delta Dunării și să iubim natura, dragi prieteni. O nouă zi la Hoinar prin Delta, prieteni, nici nu văd de soare. Sunt pe Șontea Nouă și am plecat cu Dan, cu prietenul Dan, să facem puțină geografie într-o plimbare pe baltă. E liniște, nu trece nimeni. Am luat și 2 lansete să dăm la biban, din păcate apa este tulbure. S-a tulburat la Dunăre, ieri când am dat la Coropișniță s-a limpezit. Vreau să vă spun că astăzi s-a tulburat iarăși, ghinion. Ce să fac? Dar mergem, s-ar putea să ajungem și până la Mila 23, mergem într-o plimbare așa pe aici, pe zona asta, poate încercăm la Băclănești, la intrare Bibanu, pe Fortuna 1, ne mai plimbăm.
pe șontea veche, traseul obișnuit spre Mila 23 și ieșim la Cot Candura. O zonă frumoasă, nu v-am mai arătat-o. Profit de plimbarea asta superbă să vă arăt sculele pescarilor, niște vintire. Habar n-am cum se numește canalul. Identificăm pe hartă când ajungem acasă, pentru că nu merge nicio aplicație, n-am internet. Parcă înainte aveam internet. V-am mai zis, mergeam cu un șervețel, îmi desena un localnic pe acolo ce cum. Îmi spunea și pericolele pe unde sunt. Vezi că e buturugă la mijloc, la sfârșit pe dreapta, mergi pe dreapta, la final mergi pe stânga. Chestii de astea. E un canal frumos cu vie sălbatică, viță sălbatică. De altfel, mai toată zona asta, șontea, e populată cu vița asta spectaculoasă. Pești, eu uite mă ce de pești aici. Mi-arată Dan pe sonar barca asta are. Barca asta are, mi-arată o groază de pești. Dar suntem pe zone puțin umblate. Știu asta, nu e nici traseu turistic pe unde mergem, nu sunt nici așezări umane, sate sau altele, doar niște colibe răzlețe de pescari. Aici, colo, la kilometri buni una de alta. Canalul arată foarte frumos. Uite și un Ivan pescar, stop. Uite ce frumos e. L-am ratat. E foarte greu de... Un pescăruș albastru foarte greu de prins. Cine știe ce-o fi pe aici? Ne apropiem de ceva. Uitați-vă un plop învelit de iederă. Ce splendoare! N-am mai văzut așa ceva. De obicei zona e cu sălcii și cred că ieșim la Stipoc, după cum se vede, pe canalul Stipoc. Mai în față e un câine care încearcă să... Uitați-vă și pe mirifica noastră, Delta Dunării, amenajări agricole, niște cabaline, șeptelul.
prins. E chiar un șacal, dragi prieteni. Nu e niciun câine, acum îl văd pe cameră, e chiar șacal. Lacul Fortuna. Apa e ciormoleașcă, cum ar spune unii dintre prietenii mei. Ceamur, ceamur, zice Drăganu. Facem chirpici. Da, să vedem cum o luăm printre vintire, unde sunt colicii. Trebuie să mergem la stânga. Colicul este bățul acela care asigură vintirul, fără el nu se poate întinde plasa și capătul lui este semnalizat, cum e semnalizat cu alb și acesta, are o pungă, tocmai ca să evităm contactul cu sculele de pescuit. Da, și aici tot așa o să vedem pe unde... Păi nu la negru, la alb ar trebui să fie. Alb și negru. Alb și negru, da, gata. I-am văzut. Stai la cu Fortuna. Niște lebede vin după noi. Ce frumoase sunt. Merg într-un V perfect. Dar nu văd să le filmez din cauza soarelui. Grupe de vintire, seci, e voie cu setca. O pun așa cu colici și setca. Deasupra sunt numai pelicani, pescăruși după noi, e o nebunie aici. Dar nu e pește, din păcate. Doar în plase. Doar în plase, zice Dan. Sau din urma bărcii să mai sară câte o babușcă pentru pescăruși. Mergem la Milano. Milano, așa îi zicem în jargon local. Asta e denumirea pentru Mila 23. Punem benzină, ne mai fâțâim puțin pe acolo. Pe șontea lată ne apropiem de Mila 23, unde alimentăm, iar apoi plecăm spre Tulcea. Am prins doi
sau 3 bibani, nu vrea. Am încercat și la Râmă, și la Bucătură, și pe Fortuna 1, și la Băclănești acolo. De fapt acolo i-am prins, i-a prins Dan. Bărgi nu sunt la spinning. O să vă arăt și untea lată și o să vedeți că nu sunt. În mod normal, exact în fața mea aici pe mal, e zonă de știucă și când era știucă prindeam multă pe zona asta. Nici o barcă la spinning, toată lumea dă din barcă la babușcă.